Salutare prieteni! Astăzi vreau să discutăm despre comutatoarele cap-scară și cap-cruce. Evident că vom discuta și despre această alternativă pe 433 de MHz, în cazul în care nu avem posibilitatea să tragem fire. Haideți să vedem despre ce este vorba. Aceasta este schema de bază a circuitului cap-scară. Este compus din două comutatoare care basculează la fiecare apăsare. După cum vedem, acest comutator a fost acționat. Faza trece prin primul comutator, prin al doilea și circuitul este închis. Observăm că nulul se duce direct la back, ceea ce este absolut corect, și observăm că avem și un PE, cum cere normativul I7, dacă avem corpuri de iluminat metalice. Haideți să vedem, a fost acționat acest comutator, becul s-a stins, circuitul, după cum vedem, este deschis. Am acționat din nou acest comutator, observăm că becul s-a aprins pentru că circuitul este de data asta închis pe linia aceasta de jos. Haideți să vedem ce se întâmplă dacă adăugăm și un cap cruce. A fost acționat acest comutator, observăm că circuitul este închis. Acesta este traseul. Haideți să continuăm. Am acționat acest comutator, observăm că becul s-a stins. Haideți să vedem de ce. Observăm că în moment aici s-a deschis circuitul, a rămas deschis. Să vedem când acționăm din nou acest comutator, becul s-a aprins, evident, acesta este traseul și circuitul este închis. Și de data aceasta am acționat cap cruce, observăm că becul s-a stins, urmărind traseul, circuitul este evident deschis. Aici este acționat acest comutator, circuitul este din nou închis, becul se aprinde și aici becul este stins, se observă că circuitul este deschis. Acest circuit a fost recomandat de un coleg de-al nostru YouTuber acum câteva zile. Haideți să vedem ce pare să nu fie ok cu el. Omul a legat într-adevăr corpul de iluminat la PE, ceea ce este ok. A dus nulul direct în corpul de iluminat, ceea ce este ok. A plimbat faza singură prin întrerupătoare și doze, ceea ce nu este ok din punctul de vedere al lui 7, pentru că faza nulul și PE-ul trebuie să fie pe același cablu sau traseu, eventual țeavă. De ce vrea I7 asta? Pentru că în cazul în care se întâmplă ceva cu conductorii, să fie PE-ul să fie lângă fază, în caz că sunt cumva să zicem presate, să acționeze diferențiala. De asemenea, este foarte greu de identificat în momentul în care te uiți într-o doză și vezi două fire roșii, practic fără nimic albastru, nimic verde-galben, ai impresia că e o fibră în circuit abandonat și risc să mai te și electrocutezi, că pur și simplu nu înțelegi ce naiba se întâmplă acolo. Repet, nu sunt de acord cu domnul profesor, că este vorba despre un profesor, nu sunt de acord cu această schemă. De asemenea, plimbatul acesta al fazei poate crea interferențe electromagnetice și în caz de scurt circuit pe corpul de iluminat, lungimea conductoarelor nu este egală, ceea ce nu cred că ar fi în acord cu I7. Aștept în comentarii să-mi spuneți părerea voastră despre această situație. Din punctul meu de vedere, cum am spus, nu este ok. Colegul nostru ne-a spus că e ok să nu tragă PE pentru că corpurile sunt din plastic. Poate mâine nu o să mai fie din plastic și trebuie să spargem pereții în hotelului sau unde facem noi treaba asta, ceea ce nu este ok. Este posibil ca dacă hotelul ia foc sau se întâmplă ceva să nu-și încaseze asigurarea pentru că nu s-a respectat I7, care cere ca cei trei conductori să fie pe același traseu. De asemenea, e posibil ca
un electrician să moare electrocutat pentru că nu înțelege ce naiba se întâmplă acolo, de vede doi conductori roșii și niciun albastru, niciun verde galben în 2025. De asemenea, dacă un meseriaș bate un cui cumva în acel traseu pe care vi l-am arătat și dă în fază, nu are șansa să facă cumva un scurt între fază și pe să sară diferențiala, ceea ce poate rămâne curent pe acel cui și un copil să se electrocuteze. Eu o văd ca pe o situație periculoasă, repet, în caz de scurt firul de fază este mai lung decât cel de nul și probabil firul de nul ar suporta o suprasarcină mai mare, ceea ce I7 nu este în acord cu acest lucru. Nulul trebuie să fie dimensionat la fel ca faza pentru că trebuie să suporte același amperaj. În acest caz probabil că ar suporta un amperaj mai mare. Vom vorbi rapid și despre acest dispozitiv pe 433 de MHz, care poate înlocui în cazul în care nu avem altă posibilitate. Haideți să vedem rapid despre ce este vorba. Este un dispozitiv care funcționează pe 3V, 433 de MHz, nu are nevoie de internet, are un consum extrem de mic, ține vreun an de zile bateria, este o baterie 2032 de cântar, dacă nu mă înșel, din aceea rotundă de 3V. Așa arată ca și grosime, ca să zic așa, este foarte, foarte ok. Are și două găuri de prindere, putem să-l prindem în perete cu două holșuruburi. Este foarte, foarte, foarte ok. Haideți să vedem și un filmuleț despre treaba asta. Haideți să-i dăm drumul la filmuleț. Deci acest dispozitiv, cum v-am mai spus, poate acționa întrerupătoarele smart, care au și 433. Nu toate întrerupătoarele smart, cum este acesta, au 433. După cum observăm, a stins becul și a aprins becul. Observăm aici că se schimbă culoarea acestor LED-uri. Este absolut ok, repet, acesta îl țin, să zic așa, pe noptieră, pentru că este ca să sting becul după ce mă bag în pat, ca să zic așa. Este ok și chiar vi-l recomand să-l aveți. Haideți că mai aveam aici ceva. Ok. Avem aici cap scară, cap cruce versus smart. Avantajele sunt control din două puncte, fără baterii, fără interferențe radio, evident. Este un circuit verificat de mulți ani, este foarte ok să folosim cap scară sau cap cruce. Cum am mai spus, cap cruce între 4 și 6 se recomandă maxim, deși puteți să puneți câte vreți teoretic, dar e greu cu depanarea. La 433 evident trebuie baterie schimbată din când în când și poate interfera cu alte dispozitive pe 433. E greu să se întâmple asta, dar ca idee e vorba de niște frecvențe totuși. Cam atât în acest video. Sper că am lămurit niște chestii. Dacă v-a plăcut video, puteți să dați un like sau să vă abonați. Dacă nu v-a plăcut, vă rog să lăsați în comentarii ce nu v-a plăcut sau ce ați dori să mai vedeți. Cam atât în acest video. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.